Primăria Râmnicului premiată. În cadrul galei administrație.ro, Primăria Râmnicului a fost premiată pentru proiectul Reorganizarea și amenajarea spațiului public central. Eveniment de tradiție organizat de portalul administrație.ro și Oameni și Companii, în parteneriat cu Agenția Națională a Funcționarilor Publici, gala administrație.ro a ajuns la a 14-a ediție. La gală au fost premiate cele mai importante proiecte derulate în acest an de către instituțiile administrației publice locale, jurizarea fiind efectuată de echipa redacțională a portalului administrație.ro împreună cu personalități reprezentative din cadrul instituțiilor administrației publice și al mediului universitar. A fost o mare, mare bucurie pentru mine, pentru că am reușit să luăm premiul întâi la egalitate cu Timișoara, deci oraș de 3 ori mai mare decât Râmnicu Vâlcea, pentru această investiție extraordinară care s-a finalizat în municipiul Râmnicu Vâlcea, pentru terenul scurt în care a fost finalizată această investiție. După cum știți, în momentul în care am preluat mandatul, era o groapă în centrul Râmnicu și Râmnicu era blocat. Și acest lucru este ca o recunoaștere, dacă vreți, pentru efortul depus ca această lucrare să fie finalizată. Sunt extraordinar de fericit. Galadministrație.ro este un eveniment deosebit de fain și de important, care se desfășoară în fiecare lună octombrie, la sfârșitul fiecărui an, în care cele mai multe administrații, pentru investițiile majore pe care le fac, sunt analizate și se face această premiere. Comisia care a analizat aceste investiții, din această comisie a făcut parte profesori universitari, rectori de anumite facultăți, specialiști, arhitecți, deci o comisie complexă. Și spre fericirea noastră am luat locul întâi. Vreau să mulțumesc echipei pe care o am în cadrul primăriei municipiului Râmnicu Vâlcea. Vreau să mulțumesc tuturor celor care și-au adus contribuția la acest proiect. Chiar dacă acest drum a fost parcurs și cu pervieții, că pentru această lucrare eu am avut un dosar pentru uzurpare de calități oficiale, dar din prima zi când am câștigat alegerile, mi-am dorit să finalizez această lucrare, mi-am dorit să dau drumul la circulația pe care trei ani, pentru că 2 ani de zile centrul Râmnicu a fost blocat. Faptul că m-am implicat foarte mult a deranjat pe unii sau pe alții, de acolo mi s-a tras și acel dosar de uzurpare de calități oficiale, dar în fine, când ești puternic, treci peste toate. Important pentru mine este că acest proiect a fost finalizat și Râmnicu Vâlcea a fost acolo aplaudat pentru această investiție extraordinară de frumoasă. Edilul șef al Râmnicului își dorește ca la gala Asociației Municipiilor din România, care se desfășoară în luna noiembrie la Ateneul Român, sub înaltul patronaj al președintelui Claus Iohannis, Primăria Râmnicului să fie din nou evidențiată. Doresc foarte mult ca pe ziua de 12 noiembrie, atunci când se face gala Asociației Municipiilor din România, sub patronajul președintelui Claus Iohannis, care va avea loc la Ateneul Român, Primăria Municipiului Râmnicu Vâlcea să fie din nou evidențiată. Îmi doresc acest lucru, sper că așa se va și întâmpla. Și ce să vă mai spun, deci Râmnicu este viu, se mișcă, investițiile sunt pe bandă rulantă, avem cele mai multe investiții din zona de sud a României, deci atât Primăria Municipiului cât și Consiliul Județean au aceleași, sunt clasate pe primul loc. Deci pentru noi este o mare, mare bucurie. Vreau să vă spun că pentru un parteneriat corect și la un subiect cu Consiliul Județean, și Consiliul Județean a primit premiul întâi pentru proiectul de investiții, mă refer la aici la sistemul de termoficare, în care noi suntem beneficiari, noi suntem proprietari rețelelor, printr-o colaborare perfectă, noi am acceptat, am plătit cota de cofinanțare și un proiect de multe milioane de euro care va fi implementat în municipiul Râmnicu Vâlcea. Pentru acest lucru, Consiliul Județean fiind proprietarul cetului, a primit tot acest premiu. Este o mare bucurie pentru noi și am fost, dacă vreți, singurul județ din țară unde și municipiul și județul au luat premiul întâi. Asta înseamnă că lucrurile merg foarte bine și acolo unde politica este lăsată deoparte, administrația merge foarte bine.
La gala administrație.ro, Primăria Râmnicu-Vâlcea a luat premiul întâi la categoria Proiecte de investiție în infrastructura locală. De asemenea, la categoria Proiecte destinate dezvoltării serviciilor publice, Consiliul Județean Vâlcea a fost premiat pentru proiectul Reabilitarea sistemului de termoficare urbană la nivelul municipiului Râmnicu-Vâlcea pentru perioada 2009-2028, în scopul conformării la legislația de mediu și creșterii eficienței energetice, etapa a doua.